Bună, prieteni! Astăzi o să ne jucăm un obi nou, e bine. Astăzi o să ne jucăm acest obi. Cred că foarte mulți știți, deoarece este chiar a fost popular acum vreo 2-3 luni. Nu mai știu clar. Adică dacă eu sar de aici, zbor. Nu aveți cum să nu știți. Dacă nu știți, e bine, o să vă zic. Doamne, iartă-mă cum stă. E bine, acest joculeț, dacă, uite, ai jump, adică sari. Nu. Am crezut că ca jos direct. Ok. Eu o să merg cu shift aici. Pentru că nu știu, dar la scări mă simt mai bine să merg cu shift. Hai să mergem. Doamne, ce m-a speriat. Nu. Am cred că și eu câteva, dar nu are. Ce rască, Doamne. Sperăm să ajungem măcar să ajungem cât de sus. Dar când o să cad, o să avem 2 șanse. Aici era cu shift. Mamă, dar mi-e frică la astea cu shift-ul. Pentru că, uite, era să cad. Deci, ok. Bine, dar eu când eram mai mică, vă spun sincer, eu nu puteam să fac de alea. Nu puteam. Nu știam cum. Nu știam că trebuie shift. Și stăteam așa și mă uitam. Bine, poți să faci fără shift, dar cu shift-ul este mai bun. Iar mi-am dat shift. Că de ce să mă chinui eu să stau cum pot să fac asta? Mamă, obstacole. Din ce în ce mai greu să se face acest obi. Uitați-vă la viața mea, băi! Bă, deci am murit de la viață, bă. Deci am ajuns acolo, bine că nu era mai sus, că dacă era mai sus chiar mă nervam. Sărim direct de aici. Bam. Ce scriu ăștia pe chat? Hai, Bacon! Se salută, da. E ciudat Roblox-ul, s-a devenit din ce în ce mai ciudat. Să vă zic eu, sincer. Să încercăm să facem și niște troll. Episodul acesta. Merge, nu. Doamne! Vedeți că eu sunt bun la Roblox. Chiar și dacă cad eu mă salvez. Nu știu de ce, dar îmi place să mă joc cu shift. Îmi place foarte mult. Dar uneori nu pot să-l controlez. Ok, am ajuns. Iar aici. Haide că n-am căzut de atât de departe. Că dacă eram la final, odată că mi s-a întâmplat asta, m-am mai jucat odată. Și am căzut fix când eram la final. Adică când eram acolo. Mai aveam un obstacol de făcut și câștigam. Când ghișe, n-am reușit. Da. Atunci a fost o chestie oribilă. Adică să fie acolo și am stat vreo 2 ore să fac acest obi. I-am pus pauze, da, poți să-i pui pauze. Adică nu să-i pui pauze. Lași telefonul deschis. Și îl lași acolo. Aici am murit eu. Nu. Bă, eu cred că deci dacă mai cad odată, intrăm pe alt obi. Deci intrăm pe alt obi. Dacă mai cad odată, eu intru pe altul la nimeral.
Hai să vedem. Sari. Deci eu nu văd ăsta. Asta mi-a picat cu școală. Păi să jucăm. Da, am schimbat. M-am enervat rău. Acum n-are nimic. Și vreau să vă zic că să-mi spună și mie o poftă bună, deoarece o să mănânc o înghețată. Hai odată. Domn profesor, uite-te și la asta cum se uită. Topsy. Trebuie să scăpăm din această școală, cred. Păi, eu vreau să intru de aici. Nu pot. Mai am 34 de minute. Bă, haide că nu mai am mult timp. Doamne, mai am... Ce doamne a fost asta? Păi... Am două opțiuni. Deci, să am... Două... Hai odată. Bom. Ma, ce era să cadă. Mamă. Și chiar am cazul, wow. Clasic eu, hai odată. Dacă am învățare. Stați, m-a bătut pic de la episod. Băută șnițel de cartofi. Da, îmi cer scuze, prieteni, dar cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați de un like, un subscribe și pa, pa!